ziua! Bine ați venit la un nou vlog! S-a întâmplat ceva? Nu! Nu! Facem vlog! Așa. Aici suntem cu Andreea și cu Ionuț. Nu știu ce se vede, Doamne! Ia uitați ce avem în față! Aici să puneți tranziție, domnule. Spune o glumă. Spune o glumă. Hai. Bun. Bună glumă. Mi-a plăcut gluma. Bine, ne revedem pe traseu. Pa! Bine ați revenit la vlog. Urcăm muntele. Deja o să ne mai spun o glumă, Ionuț, dar un pic mai încolo, că acum se mai gândește. Între timp ne spune doamna inginer o glumă. N-am pregătit-o. Trebuie să ne spui din timp. Nu am ce se face, dar din timp știați că se face drumeții. Mai gândim. O știți pe aia cu bună dimineața melc, bună dimineața soare, bună dimineața munte, bună dimineața domnul inginer. Bună dimineața. Caut pe cer o stea, una doar a mea, o cometă ce să-mi umple lipsa ta. Numele tău să-i pun, să-i urez drum bun, așa cum n-am reușit ție să-ți spun. Te caut printre stele, alunec printre ele, așteptând să te revăd până în zor. De ce nu mi-ai spus soare că este acăzătoare? Pe-al cui cer vei răsări, pe-al meu sunt nori. Du-du-du-du-du-du, o stea, du-du-du-du-du-du, a mea. Du-du-du-du-du-du, o stea, du-du-du-du-du-du, a mea. A mea. Norii vin rând pe rând, rămân așteptând, cu speranța că te voi zări cândva. Fără tine am rămas, nu mai am nici clas, merg tăcut printre străini, mai fac un pas. Te caut printre stele, alunec printre ele, așteptând să te revăd până în zor. De ce nu mi-ai spus soare că este acăzătoare? Pe-al cui cer vei răsări, pe-al meu sunt nori. Du-du-du-du-du-du, o stea, du-du-du-du-du-du, a mea. Du-du-du-du-du-du, o stea, du-du-du-du-du-du, a mea. A mea. Te caut printre stele, alunec printre ele, așteptând să te revăd până în zor. De ce nu mi-ai spus soare că este acăzătoare? Pe-al cui cer vei răsări, pe-al meu sunt nori. Te caut printre stele,
alunec printre ele, așteptând să te revăd până în zor. De ce nu mi-ai spus soare că este acăzătoare? Că al cui cer vei răsări pe-al meu sunt nor. Caut pe cer o stea, una doar a mea. Nu scoate bine. Mi-am luat aici o mână de afinie. O să... Cine vrea 10 lei caserola. Da, alea de sus sunt mai bune, sunt mai dulci. Fășoară un pic, da. Să mai iei copele. Deci, ăla e zerul. Ia uitați unde am ajuns. Wow, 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 wow. Suntem chiar pe vârf. Este o priveliște 360 dacă îmi permit. Nu. Așa, bate vântul puțin, vremea este excepțională. Aici, dacă vrem, facem și un foc și facem un grătar. Aici este loc de cort, liniștit, o atmosferă. În spatele meu este un munte foarte frumos, dar nu știu care îi, o să vedem, o să-l explorăm. Bine, ne vedem la poalele muntelui. Tinerii Carpaților, suntem pe Călimanul Cerbului. Cum vi s-a părut această drumeție? Foarte sălbatică, dacă vreți sălbăticie, drumeție, natură, toate la un loc. Partea asta de gol alpin de Călimani oferă ceva unic și inedit. Haideți să vă arăt puțin. Acolo în zare se vede iezerul Călimani. Acolo e Bistriciorul. Pietrosul Călimani și acolo e Bistriciorul. Și aici ai binecuvântatul plai al Moldovei lui Ștefan. Și aici ursina munților, ursina Călimanilor. Aici a venit cu noi. E minunăție. Da, cam așa e. Ce să vă zicem? Haideți cu noi. Haideți cu noi pe munte să vedeți ce spectacol ne oferă natura. Domn inginer. Wow. Ce faceți? Cu fața de șofer. Ai zis să-ți fac o glumă, vrei o glumă? Da. Am funcție de conducere. Sunt șofer. Domn inginer, cum cu fața de șofer? Da. Doamnelor și domnilor, stimați telespectatori, nu ne-am întâlnit cu ursul, dar ne-am întâlnit cu ursina. Priviți ursina Călimanilor. Da, aceasta este. Gânduri lăsate prin vânt, ca scrisorile în sticlă duse de var, bătut de timp și cu inima frântă, încă aștept să ajung în liman. Ai așteptat să-ți spun ce simt, dar veșnicia n-are timp. Așa că am ales să te iubesc ca un simplu muritor de rând. Am crezut că voi muri de sete, așteptându-mi sufletul pereche. Dar noi ne-am promis că ne vom revedea de mult, înainte să ne fi născut. Poate apusul de soare e doar răsăritul văzut de la spate. Poate pentru altă viață ne vom regăsi și vom învăța să fim fericiți, admirând câte două răsărituri păsând. Să vedem, acum așa.
Așa. Bine ați venit la încheierea vlogului. Da. Eu am fost Raluca. Eu am fost Ionuț, nu se mai vede nimic. E Stai, noapte. stai. Nu-l vedem. Așa. Cum ți s-a părut drumeția? Drumeția a fost excepțională. Și ne-a rătăcit la număr de 5 ori. Cam așa. Dar a fost amuzant. Eu a fost amuzant. A fost... Nu știu cum ține asta. Bine, nu? Acum tu trebuie să zici o glumă, mă? Domn inginer cu față de șofer. Ce impresii ți-a lăsat această drumeție? Ne-am pierdut atâta și am mers prin țări Șnepenișul, pădure... Șneperiș. Eu sunt Șnepeniș. Deci, nu știu dacă deci pe unii sunt roșu, dar nu știu dacă cum m-am bronzat sau pentru că m-am zgâriat atât de tare. Dar ne așteaptă alte drumeții excepționale. Dar aici n-aș mai veni. Și pe noi, dar și pe voi, pentru că vă luăm cu noi. Wow! Ah!